Odată cu înmulțirea actelor de violență în școli împotriva elevilor și profesorilor deopotrivă, combaterea acestora a devenit o prioritate. Prin urmare, cererea de echipamente de supraveghere video a crescut direct proporțional. Conducerea Liceului Tehnologic Constantin Brâncoveanu din Baia de Aramă a anunțat faptul că unitatea de învățământ a fost dotată cu camere de supraveghere. Incidentele frecvente care au avut loc în școli în ultima vreme au amplificat nevoia instalării unor sisteme de supraveghere video. Astfel, conducerea Liceului Tehnologic Constantin Brâncoveanu din Baia de Aram anunță că unitatea de învățământ este dotată cu camere de supraveghere. Aceste camere sunt montate în urmă cu mai mult timp, dar, să zicem, cazurile de violență sau de abuz verbal între copii s-au diminuat, deoarece noi am suplimentat profesorul de serviciu pe fiecare palier, pe fiecare hol. Există câte un profesor de serviciu, în curtea școlii sunt doi, plus femeile de serviciu care și ele au atribuții în acest domeniu, cele care sunt pe paliere împreună cu profesorul de serviciu pe palierul respectiv, cele care sunt în curtea școlii fac același lucru. Deci este mult mai mult monitorizat activitatea din pauze, pentru că atunci se întâmplă, să spunem, aceste incidente. Cele mai multe incidente sunt minore, spre exemplu furturile obiectelor, hainelor sau unor sume de bani. De asemenea, sunt întâlnite tot mai des cazurile de intimidare a elevilor din clasele mai mici de către elevii din clasele superioare. Însă, ceea ce îngrijorează cu adevărat este numărul tot mai mare al cazurilor de violență împotriva cadrelor didactice și al atacurilor împotriva elevilor și studenților. Consider că o astfel de măsură nu împiedică sub nicio formă desfășurarea procesului instructiv educativ, ci probabil ar putea să reprezinte o măsură pentru gestionarea mai bună a situațiilor ce pot apărea neprevăzut. Ar fi deranjat faptul dacă ați fi pornit în timpul orelor de curs? Sub nicio formă. În contextul în care fiecare dintre noi își desfășoară activitatea așa cum consideră că este potrivit, nu cred că un astfel de demers ar împiedica desfășurarea procesului instructiv educativ. De aceea, părinții și profesorii au început să înțeleagă că una dintre cele mai eficiente metode de a îmbunătăți siguranța într-o școală o reprezintă instalarea unor sisteme de supraveghere video. Am o părere foarte bună, deoarece suntem protejați și așa copiii care vor să intre la noi în clasă și să facă unele prostii nu mai o să fie sancționați. Faptul că se vor filma și orele de curs e bine? Da, este foarte bine. Am o părere foarte bună despre camerele de supraveghere, deoarece atât profesorii cât și elevii este bine să fie monitorizați în timpul orelor pentru a nu isca incidente, pentru a vedea dacă își fac datoria domnii profesori, elevii dacă sunt atenți sau ce fac în timpul orelor de curs. Eu am o părere bună despre camerele de supraveghere. Odată cu înmulțirea actelor de violență în școli împotriva elevilor și profesorilor deopotrivă, combaterea acestora a devenit o prioritate. Prin urmare, cererea de echipamente de supraveghere video a crescut direct proporțional. Sistemele de supraveghere video au devenit acum indispensabile, înregistrările constituind, în unele cazuri, singura dovadă a producerii unui incident. Școlile au obligația de a pune la dispoziția organelor de control și organelor de cercetare penală înregistrările audio-video atunci când situația o impune. Accesul la înregistrări se asigură numai prin vizualizarea înregistrărilor în baza unei cereri scrise, adresate directorului unității de învățământ de către părinți sau de către reprezentanții a instituțiilor care au atribuții privind soluționarea cazurilor de violență.